Acesta este unul dintre telefoanele foarte interesante anunțate la Mobile World Congress. Este un model de la Energizer. El se numește P16K Pro și este din seria Power Max. Asta înseamnă telefoane cu baterii foarte, foarte mari. Din păcate nu-l vom putea porni în acest moment pentru că e un prototip pe care îl vom vedea însă disponibil comercial undeva în acest an oricum. Haideți să ne uităm un pic pe specificații. Avem un ecran de 6 inci, două camere pe spate, una de 16, una de 13 megapixeli, 13 plus 5 pe față, adică tot două camere. Ok, avem 4G LTE, Android 8 e anunțat și un MediaTek Helio P23 octa-core de 2,5 GHz, un procesor despre care cei de la Energizer spun că este foarte, foarte rapid. Ok, avem senzor fingerprint, deci pentru amprentă, 128 de GB stocare și 6 GB RAM, fast charge pe USB Type-C, suportă un microSD de până la 256 de GB. Ok, de asemenea telefonul este dual SIM. Dar marea șmecherie a acestui telefon nu este legată neapărat de specificații, deși ele sunt foarte, foarte bune, ci de baterie, care este uriașă, are 16.000 de miliamperi, adică este mai mare decât multe dintre powerbank-urile pe care le folosim în acest moment. Nici greutatea nu este foarte mare, o chestie neașteptată, este cam la fel de greu ca un iPhone 7 Plus. Așadar, un telefon extrem de interesant pentru cei care sunt tot timpul pe drumuri și care își doresc ceva a cărui baterie să funcționeze no matter what și să țină zile întregi.